Bună, suflete deschise și curioase! Eu sunt Claudia și eu sunt Andreea, iar misiunea noastră este să vă ajutăm să vă priviți cu mai multă blândețe zi de zi, să vă cunoașteți mai bine, să vă descoperiți unicitatea, să vă găsiți liniștea interioară, să trăiți în acord cu valorile voastre, să construiți o relație mai frumoasă, mai armonioasă cu voi înșivă și astfel să vă găsiți împlinirea și fericirea. pentru că ne apropiem cu pași repezi de una dintre cele mai frumoase perioade ale anului, vă prezentăm tema specială a podcastului nostru Fac ce simt și simt ce fac, intitulată Magia sărbătorilor. Ne dorim ca prin intermediul acestei teme să vă umplem sufletele de liniște, căldură, iubire, împărtășind cu voi din propriile noastre experiențe și emoții legate de spiritul sărbătorilor de iarnă. De asemenea, vă sugerăm să ascultați podcastul seara, deoarece vă poate induce într-o stare plăcută de relaxare. Așadar, vă invităm la 40 de minute de relaxare profundă. Vă dorim audiție plăcută! Ce reprezintă perioada sărbătorilor pentru tine? Perioada sărbătorilor este pentru mine un moment magic. Un moment în care sunt mai aproape de mine și de ceilalți, în care mă conectez cu mine însămi și cu sufletul meu mai mult decât de obicei și în care încerc să îi bucur și pe cei apropiați prin mici gesturi, o faptă bună și o urare din inimă. Perioada Crăciunului și Anului Nou ne pot aduce bucurie dacă încetăm să mai punem preț pe marketing și pe cumpărături excesive și începem să apreciem mai mult prezența celor dragi aflați alături de noi și de cea a lui Dumnezeu în viețile noastre. Când vorbim de Crăciun, vorbim în primul rând de nașterea Mântuitorului nostru Iisus Hristos, iar asta ar trebui să ne miște sufletește și spiritual și mai puțin material, prin cumpărături, prin ceea ce mâncăm, prin câte cadouri primim. Dacă ai norocul și îți permiți să faci o masă îmbelșugată de sărbători, ai grijă să bucuri și câteva persoane în dificultate, să dăruiești o masă bună sau să faci un bine și unui sărac, să bucuri și sufletul unui om mai puțin norocos în viață. De asemenea, petrece timp cu tine printr-o rugăciune, o meditație, așa cum de fapt te-ar ajuta să faci în fiecare zi din viața ta. Nașterea Domnului este despre Isus și despre conexiunea noastră cu Dumnezeu. Nu este despre desfătare, lăcomie, răutate, grandomanie și orgoliu. Așa că învață să te comporți ca de sărbători în fiecare zi. Pentru mine, sărbătorile înseamnă bucuria de a fi alături de cei dragi, de a petrece timp împreună. Atmosfera caldă, colindele cântate la unison, pregătirea mesei de Crăciun, împodobirea bradului și dansul în noaptea dintre ani dau sens acestei perioade. Îmi place să fiu parte din tradiții, să ajut la preparatele de acasă, să petrec timp cu familia, să gust din bunătățile pregătite cu drag, să împodobesc bradul și să decorez casa în spiritul Crăciunului. În timp ce pregătim masa, îmi place să depănăm amintiri care ne-au rămas în suflet. Râsetele și poveștile se împletesc cu mirosul bucatelor, iar fiecare rețetă devine un prilej de a retrăi clipe dragi și de a simți că suntem mai aproape unii de alții. De asemenea, împărțirea cadourilor aduce mereu emoție și bucurie, ca un ritual care ne amintește cât de frumos este să dăruim și să primim. Vă invit ca în aceste sărbători să vă opriți pentru câteva clipe,
Să respirați conștient și să vă bucurați de lucrurile simple. Esențialul este simplu. Suntem în viață, respirăm, iubim și suntem iubiți. Aceasta este adevărata magie a sărbătorilor. Povestește-ne o mică istorioară a obiceiurilor de sărbători din experiența ta. Îmi amintesc prima dată când eu și familia mea am colindat o cunoștință aflată într-un alt oraș. Nu am putut să mergem până la ea și să-i batem la ușă, dar am găsit o altă cale. Am sunat-o prin video și am cântat împreună ca și cum am fi fost acolo. În ciuda distanței, am trăit pe deplin atmosfera sărbătorii, iar căldura legăturii a rămas neschimbată. Momentul nu a fost perfect, sunetul se mai întrerupea, vocile se suprapuneau, dar tocmai aceste imperfecțiuni au dat un aer firesc și au amplificat autenticitatea. Am simțit energia de grup, reacțiile pline de bucurie și apropierea, chiar dacă eram la distanță. Experiența mi-a arătat că prin colind rămânem uniți oriunde am fi. Tehnologia face posibil să cântăm împreună, asemenea unui cor virtual, fără să conteze locul. Vă invit ca în aceste sărbători să folosiți orice mijloc aveți la îndemână pentru a fi aproape de cei dragi. Nu contează dacă sunteți împreună în aceeași cameră sau conectați printr-un ecran. Ceea ce contează cu adevărat este bucuria de a împărtăși un colind, un zâmbet sau un gând. Pentru că, dincolo de distanțe și de detalii, ceea ce rămâne este bucuria de a fi împreună. Așadar, zâmbiți, bucurați-vă de clipa prezentă și lăsați imperfecțiunile să fie parte din farmecul sărbătorilor. Deși sărbătoarea religioasă a Crăciunului nu este strict legată de obiceiuri și tradiții, acestea fac din perioada sărbătorilor adevărate momente de bucurie pentru orice suflet. De fapt, tocmai tradiția aduce însuflețire evenimentului sacru al nașterii Domnului nostru Iisus Hristos, prin diversitatea obiceiurilor atât de diferite și frumoase de la zonă la zonă. Printre cele mai frumoase obiceiuri de sărbători în România sunt mersul la biserică, bucuria copiilor la venirea lui Moș Nicolae, ajunul cu steaua, împodobitul bradului, venirea lui Moș Crăciun, masa sacră în familie, un colind primit cu inima deschisă, o urare făcută celor dragi, plugușorul, urările cu sorcova de anul nou, jocul cu capra și ursul, boboteaza și sfințirea apei. Frumusețea acestor obiceiuri vine din faptul că, în funcție de zonă, sunt diferite, iar percepția lor de asemenea poate diferi. La majoritatea obiceiurilor am luat și eu parte, fie în calitate de colindător, fie pur și simplu ca membru al familiei. Cel mai mult îmi plăceau venirea lui Moș Crăciun și mesele în familie de sărbătoarea sfântă. Mă îmbiau mirosul de iarnă și de brad, de coajă de portocală, de torți și prăjituri făcute în casă. Abia așteptam să merg la Săniuș, să-l aștept pe Moș Crăciun, să merg cu colindul și să primesc dulciuri și eram tare mândră de mine când reușeam să fac un bănuț din urările pe care le dăruiam oamenilor. Cum te bucurai de sărbători în copilărie și cum faci asta în prezent? Țin și acum minte din copilărie că sărbătoarea nașterii Domnului mi-aducea în suflet o mare bucurie și reprezenta pentru mine o renaștere a propriului suflet și spirit. Uneori chiar credeam că și fizic mă renășteam. Ceva în mine se schimba complet când veneau sărbătorile și nu pentru că primeam cadouri de la Moș Crăciun, ci pentru că simțeam o conexiune autentică cu sufletul meu și cu Dumnezeu.
Îmi plăcea să-mi imaginez exact momentul și staulul în care s-a născut Mântuitorul în Betleem și cum magii de la răsărit veneau călăuziți de o stea, aducând daruri, aur, smirnă și tămâie. Imaginația mea destul de bogată în acele vremuri mă făcea să simt bucuria într-un fel aparte și trăiam un amalgam de emoții frumoase și profunde. Astăzi recunosc că lucrurile s-au mai schimbat. Nu mai simt același tumult de emoții, însă simt o bucurie a libertății sinelui. Asta poate și pentru că am uitat de mine, de noi, și am uitat cum să mai fim copii, sau pur și simplu ne-a nebunit marketingul făcut pe seama acestor sărbători. Cu toate acestea, mă bucur atunci când împodobesc bradul, făcând din asta un ritual, când merg la biserică sau stau la masă cu cei dragi și când primesc cu sufletul deschis un colind de la copii cu inimi frumoase. În copilărie, sărbătorile aveau un farmec aparte. Îmi amintesc cum eu și sora mea așteptam cu nerăbdare cadourile de la Moș Crăciun, iar nopțile deveneau povești. În loc să dormim, vorbeam în șoaptă și încercam să ghicim ce ne-a adus. Era un joc plin de emoție și curiozitate care făcea diminețile de Crăciun să fie magice. Scriam scrisori pline de dorințe, iar moșul le asculta. Bucuria nu venea doar din cadouri, ci din sentimentul că cineva ne auzea și ne răspundea. Acea magie simplă ne umplea inimile și transforma sărbătorile în vise împlinite. Astăzi, cadourile au rămas parte din sărbătoare, dar adevărata bucurie vine din darurile sufletului. Îmbrățișările, apropierea și iubirea celor dragi sunt cele mai prețioase daruri pentru mine. Simt căldura lor în fiecare gest și în fiecare clipă petrecută împreună. Copilăria mi-a lăsat amintiri luminoase, iar prezentul îmi aduce recunoștință și liniște. Magia sărbătorilor rămâne aceeași, bucuria de a fi împreună și de a dărui iubire. Vă îndemn să puneți mai mult accent pe lucrurile esențiale, sănătate, iubire, liniște, armonie și mai puțin pe cele materiale. Indiferent dacă primiți sau nu un dar de sărbători, să vă amintiți că viața însăși este un dar. Prezența, micile gesturi și simpla existență a noastră și a celor dragi sunt mai mult decât suficiente. Care este starea ta interioară în perioada sărbătorilor? Starea mea interioară predominantă în perioada sărbătorilor este recunoștința. Privesc cu atenție și apreciez nu numai lucrurile simple, dar și oamenii frumoși din viața mea, clipele petrecute împreună și lecțiile pe care le-am primit de-a lungul anului. Simt dorința de a mulțumi, de a împărtăși gânduri și emoții, dar și curiozitatea sinceră de a mă conecta cu ceilalți. Uneori prin conversații pline de căldură, alteori prin tăcerea care spune la fel de mult. Când alegem să ne privim unii pe alții cu blândețe și compasiune, descoperim că diferențele dintre noi nu ne despart, ci ne îmbogățesc. În această înțelegere putem simți de asemenea adevărata magie a sărbătorilor. Vă invit să vă ascultați cu atenție și să vă respectați propriul ritm. Deschideți-vă doar atunci când simțiți și rămâneți acolo unde aveți energia de a fi prezenți. Esențial este să trăiți în armonie cu voi înșivă, fără să vă forțați să fiți altcineva doar pentru a-i mulțumi pe ceilalți. În autenticitate veți găsi liniștea adevărată și bucuria simplă care face sărbătorile atât de speciale. Starea mea interioară în perioada sărbătorilor este destul de complexă.
În primul rând, mă simt mai conectată cu mine, deoarece nu mai am grija muncii, a stresului și a responsabilităților numeroase și încerc să mă conectez mai profund cu sursa divină. De sărbători, fac posibilul să mă aflu în locuri unde pot fi eu însămi, înconjurată de oameni dragi care îmi vor binele și să petrec timp de calitate alături de aceștia. Îmi place să ofer cadouri celorlalți și să văd un zâmbet și o bucurie pe fețele lor. Îmi place să bucur copiii în mod special, dar și cele mai apropiate rude și persoane prin micile mele gesturi. Mă simt bine când dăruiesc din ceea ce am, ce sunt, ce mă definește. Dacă te întrebi cum poți să cultivi o stare de armonie și pace în sufletul tău în perioada sărbătorilor și nu numai, încearcă să te conectezi mai mult cu tine însuți, cu sentimentele și trăirile tale, să le simți, să le aprobi, să le dai voie să se manifeste și chiar să iei în calcul puterea prezenței divinității în viața ta. Cu cât crezi în magia divină mai mult, cu atât poți fi mai calm, mai liniștit și mai conectat cu sine și cu propriul tău spirit. Te simți mai aproape de tine sau mai izolat din cauza agitației? De sărbători caut să cultiv stări de bine, de prezență, de acceptare și integrare a acestor momente magice în viața mea și da, mă simt mai aproape de mine însă. Nu-mi place deloc agitația comercială care se așterne asupra orașelor și care acaparează mințile oamenilor în nebunia de a avea totul și a nu le lipsi nimic de sărbători. Până la urmă, și dacă îți lipsește ceva, nu este capăt de țară. Sunt oameni care nu au ce pune pe masă în perioada sărbătorilor și totuși știu să se bucure de puținul pe care îl au și îl pot oferi celor dragi din viețile lor. Acești oameni pot fi mai conectați cu sine și cu divinitatea decât cei care aleargă să le aibă pe toate, pentru că ei știu să aprecieze fiecare moment care le este dat să-l trăiască, iar abundența lor ține mai mult de latura spirituală decât de cea materială. Avem ceva de învățat de la acești oameni. Am dat acest exemplu deoarece știm cu toții că sărbătorile adevărate sunt despre a ne conecta cu Dumnezeu și a integra nașterea Domnului nostru Iisus Hristos în viețile noastre ca pe o renaștere personală, cu trăiri unice, nu despre cât de mult cumpărăm sau cât de mult ne desfătăm la masa de sărbători. În perioada sărbătorilor, printre pregătiri și agitație, aleg să îmi ofer momente de regăsire. Îmi iau timp să mă reconectez cu mine, să respir adânc și să ascult ce îmi spune sufletul. Prin exerciții de respirație, momente de meditație și atenție la nevoile mele, reușesc să aștern liniștea și echilibrul în interior. Astfel, chiar și în mijlocul agitației, găsesc un spațiu de pace. Îmi imaginez că între liniștea mea interioară și agitația din exterior există un zid protector, o grădină plină cu baloane colorate. Acea grădină devine spațiul meu vesel și sigur, locul unde pot să revin de fiecare dată când e prea multă agitație, unde îmi aduc aminte să respir liniștită și să îmi urmez ritmul. Acolo, agitația din exterior se pierde, iar eu rămân în armonie cu mine. Iar când aprind o lumânare sau pun un colind preferat, îmi imaginez că baloanele parcă dansează ușor, transformând energia din jur într-o atmosferă blândă și prietenoasă. Și voi puteți alege să schimbați atmosfera din jurul vostru, creând sau descoperind un cadru care să vă sprijine. Observați cum, odată ce mediul se schimbă, și starea voastră interioară devine mai liniștită.
Permiteți-vă să vă construiți propriul spațiu de liniște, fie că este o cameră, o grădină sau un alt spațiu care este pentru voi un colț de suflet. Transformați energia sărbătorilor într-o sursă de armonie și descoperiți bucuria autentică de a fi în pace cu voi înșivă. Simți bucurie sau mai degrabă presiune în această perioadă? În această perioadă simt atât bucurie cât și puțină presiune. Bucuria se naște din momentele petrecute alături de cei dragi, din atmosfera caldă și luminoasă care învăluie totul, din tradițiile care ne aduc împreună și din emoția cadourilor oferite și primite. Sunt clipe care îmi amintesc de copilărie și care dau sens sărbătorilor. În același timp, sărbătorile aduc cu ele și o doză de presiune. Pregătirile intense, lista de lucruri de făcut, agitația din jur și dorința ca totul să iasă perfect pot transforma bucuria în stres și oboseală. Ritmul devine uneori prea alert, ca și cum alergăm după o imagine ideală a sărbătorilor. În goana aceasta e ușor să pierdem din vedere esența, liniștea, apropierea și simplitatea momentelor petrecute împreună. De multe ori presiunea vine din așteptările noastre sau din comparațiile cu ceilalți. Vrem ca masa să fie impecabilă, cadourile să fie perfecte, atmosfera să fie ca în povești. Dar în realitate, frumusețea sărbătorilor nu stă în perfecțiune, ci în autenticitate, într-un zâmbet sincer, într-o îmbrățișare caldă, într-un timp petrecut fără grabă. De aceea vă invit să prețuiți fiecare clipă, să vă bucurați unii de alții așa cum sunteți, să respirați conștient, să fiți mai blânzi și mai înțelegători și să lăsați imperfecțiunile să fie parte din farmecul sărbătorilor. Astfel, balanța se va înclina firesc spre armonie. Presiunea există, dar devine mai mică atunci când o privim cu răbdare și o transformăm într-un motiv de a aprecia și mai mult frumusețea și magia acestei perioade. De cele mai multe ori simt bucurie și prilejul de a bucura și eu la rândul meu pe ceilalți. Alteori simt presiune din partea celor din jur pe motivul pregătirilor excesive și acela de a avea o masă îmbelșugată de sărbători. Mă simt nevoită să ajut, dar nu-mi place deloc ideea de a avea cât mai multe pe masa de Crăciun. Îmi place să cultiv bucuria într-un mod mai simplu, să mă bucur de venirea colindătorilor, să merg la biserică, să fiu liniștită și în pace cu mine însămi. Această frenezie a cumpărăturilor mă amețește și mă face să mă simt cam agitată, dar și entuziasmată pentru ceva ce cumpăr doar ca să dăruiesc mai departe. Așa că anul acesta vom alege pacea și liniștea la noi acasă, fără a mai fi presați de cei din jur să cumpărăm și să gătim excesiv. Dacă vrei să nu mai simți presiune și agitație în perioada sărbătorilor, creează-ți un stil al tău de a gestiona lucrurile importante pentru tine. Cumpără doar ceea ce ai nevoie. Fii mai atent la ceea ce simți și nu mai accepta presiunea celor din jur, deoarece, din punctul meu de vedere, nu este autentică și nu reflectă adevărata semnificație a sărbătorilor. Bucură-te de mici daruri pe care ți le faci ție și celor mai dragi ființe din viața ta și ia-ți timp să petreci în armonie cu sufletul tău. Ce apreciezi cel mai mult când ești acasă de sărbători? Acasă pentru mine însemna până la un moment dat, când mama mea s-a stins din viață, să fiu alături de familie și de cei dragi și apreciam foarte mult prezența noastră într-o familie unită și completă. În prezent ne-am readaptat la această nouă formulă de familie,
și am reușit să accept pierderea ei și lipsa prezenței ei de la masa de Crăciun. Acum însă, acasă înseamnă să fiu alături de mine, cu sufletul, cu spiritul și cu prezența, să mă simt bine în pielea mea, să mă accept în momentul prezent și să reflectez asupra momentelor și clipelor frumoase din viața mea. Vă sugerez să apreciați cel mai mult de sărbători conexiunea cu voi înșivă, cu natura, cu viața, cu divinitatea și să vă bucurați de cele mai mărunte lucruri sau evenimente pe care le trăiți. Căutați abundența în suflet, în inimă, într-o faptă bună făcută cuiva, în renașterea propriului spirit, în momentele magice petrecute alături de cei dragi și mai puțin în materialism, în cât de bogată este masa de sărbători, în cât de multe cadouri primiți. Cu cât trăiți mai simplu perioada sărbătorilor, cu atât vă veți simți mai conectați cu voi și cu cei dragi. Cel mai mult, atunci când sunt acasă de sărbători, apreciez liniștea și armonia din familie cu colinde pe fundal. Acea atmosferă caldă ne oferă spațiu să respirăm, să ne exprimăm iubirea și bucuria de a fi împreună. Pentru mine, împodobirea bradului rămâne unul dintre cele mai speciale momente ale sărbătorilor. Fiecare glob pus pe ramuri poartă în el bucuria copilăriei, dar și liniștea prezentului, ca un pod între atunci și acum. Sub bradul luminat se adună darurile frumos împachetate, purtând fiecare numele scris pe ele. Emoția crește, iar rând pe rând ne lăsăm surprinși de ceea ce primim. Zâmbetele și curiozitatea fac parte din bucuria momentului. Atunci îmi dau seama că darul nu e în cutie, ci în gestul plin de grijă al celui care l-a pregătit. Atmosfera se umple de râsete, reacții pline de surpriză și îmbrățișări, iar bradul devine martorul unei bucurii împărtășite. Pentru a păstra magia, un membru al familiei intră în rolul moșului, cu barbă, sacul plin și multă bună dispoziție. În acele clipe trăim bucuria cu aceeași emoție ca în copilărie. Timpul pare să se oprească și tot ce contează este să fim împreună. Aceasta este adevărata magie a Crăciunului. Așadar, opriți-vă pentru câteva momente, respirați adânc și lăsați liniștea să vă cuprindă. Bucurați-vă pur și simplu de chipurile celor de lângă voi, de zâmbetele lor, de îmbrățișările calde și de energia care se creează atunci când suntem uniți. Sunt clipe care nu pot fi cumpărate și care rămân în suflet ca cele mai prețioase daruri ale sărbătorilor. Ne apropie sărbătorile de cine suntem cu adevărat? Cred cu tărie că sărbătorile ne apropie de cine suntem cu adevărat. Printre luminițe, decorațiuni, colinde și pregătiri, ele ne oferă un prilej de reflexie. Privind parcursul nostru de-a lungul anului, devenim observatori ai propriei vieți și descoperim cine suntem în esență. În această oglindă sinceră, începem să realizăm ce ne dorim mai departe pentru noi. Anul care trece a adus și momente grele, dar fiecare dintre ele ne-a învățat ceva și ne-a făcut mai puternici. Astăzi suntem o versiune mai bună a noastră, modelată de lecțiile de viață, de gesturile mici, de zâmbetele sincere și de cuvintele calde primite. Iar darurile de la cei dragi, mai ales simpla lor prezență, ne amintesc cât de valoroasă este această creștere și cât de mult contează să fim împreună. Sărbătorile ne reamintesc că adevărata magie constă în frumusețea momentelor simple, în lumina zâmbetelor, în mirosul de acasă, în bucuria de a dărui și de a primi iubire. Sunt clipe care ne hrănesc sufletul. De aceea vă îndemn să vă lăsați purtați de această magie.
Prețuiți fiecare clipă, oricât de mică ar părea, și transformați sărbătorile într-un prilej de recunoștință și iubire împărtășită, pentru că, dincolo de daruri și pregătiri, acestea sunt momentele care luminează sufletul și rămân cu adevărat. Sărbătorile ne pot apropia de cine suntem cu adevărat, dacă ne cunoaștem pe noi înșine și suntem împăcați cu noi, dacă ne apreciem așa cum suntem și ne încărcăm cu energie în fiecare zi, astfel încât, atunci când oferim cuiva ceva, fie că este un cadou, fie că este un dar divin, să fie din tot sufletul și să avem resursele interioare necesare pentru a face acest lucru. Ne apropiem de sinele nostru și dacă alegem mai mult să dăruim decât să așteptăm să primim. A dărui fără a aștepta ceva în schimb te ajută să realizezi ce înseamnă într-un fel iubirea necondiționată, care ți se va întoarce fără măsură la un moment dat, dar la fel, nu trebuie să o aștepți. Când dăruiești din inimă, acel bine pe care îl faci ți se întoarce în diferite moduri și aspecte ale vieții tale. Și pe asta mărturisesc că am experimentat-o, nu doar o povestesc aici. Așa că, de sărbători, când ai mai mult timp liber, te invit să reflectezi asupra ta, asupra sufletului tău și a dorinței de a dărui din iubire, din credință, din voință proprie, fără să aștepți nimic în schimb. Ai să vezi că tot ceea ce dăruiești ți se va întoarce uneori înzecit. Ce înseamnă pentru tine să dăruiești dincolo de cadouri? Așa cum am menționat în răspunsul anterior, a dărui pentru mine înseamnă a face bine fără a aștepta ceva în schimb. Pentru că astfel universul te va răsplăti când nu te aștepți. Și ca să vă dau un exemplu în acest sens, am dat recent o pisică găsită la aeroport în adopție și am ajutat un prieten aflat într-o situație dificilă prin diverse căi, fie prin donații, fie folosindu-mă de abilitățile și darurile mele, știind că el nu are posibilitatea de a-mi întoarce fapta și, în definitiv, neașteptând nimic în schimb. De câte ori am ales să fac un bine, universul nu doar că mi-a deschis căi noi, atât pe plan profesional cât și personal, dar mi-a dat și șansa să aleg dintre mai multe opțiuni pe care le aveam, lucru care mi s-a părut extraordinar. Așa că te invit și pe tine nu doar să fii bun de sărbători, ci să faci din a dărui din inimă un obicei în viața ta de zi cu zi, dacă poți. A dărui este mai puțin despre a avea și mai mult despre a oferi din ceea ce poți acum și din ceea ce ești. A dărui poate însemna și atunci când spui o vorbă bună, când ajuți cu ceva pe cineva în nevoie, dar ai grijă ca acest ajutor să fie necesar și cerut. Nu vorbim aici de binele făcut cu sila, ci de binele dorit și de către celălalt. Pentru mine, a dărui înseamnă mai mult decât cadouri materiale. Dincolo de acestea, adevăratul dar stă în iubirea, bunătatea și compasiunea pe care le ofer celor din jur. Un cuvânt cald, o îmbrățișare sinceră sau simpla mea prezență pot schimba starea cuiva mai mult decât orice obiect. Prin iubire ne încălzim sufletele, iar această căldură rămâne cu noi mult timp după ce sărbătorile trec. Este darul care nu se pierde, nu se strică și nu se uită. A dărui înseamnă să fim atenți la nevoile celuilalt, să îl ascultăm fără grabă, să fim blânzi și să îi oferim înțelegere și iubire. De aceea simt că cel mai prețios dar pe care îl putem oferi este să fim acolo cu inima deschisă, cu gesturi simple și cu dorința de a aduce bucurie. În acest fel, sărbătorile devin un timp al conexiunii și al iubirii împărtășite.
Închideți ochii pentru câteva clipe și imaginați-vă că sunteți lângă bradul împodobit cu melodia colindelor pe fundal. Luminile bradului strălucesc blând, iar lângă voi se află o persoană dragă. Nu există cadouri între voi, doar privirea sinceră și zâmbetul cald care vă leagă. Observați cum simpla prezență în această atmosferă de sărbătoare vă aduce liniște și bucurie. De aceea vă îndemn să dăruiți dincolo de darurile materiale, să oferiți iubire, bunătate și prezență sinceră, pentru că acestea sunt unice și dau cu adevărat sens sărbătorilor. Cum îți imaginezi sărbătorile ideale? Pentru mine, sărbătorile ideale sunt cele în care pregătirile se fac încet, cu răbdare și fără presiune. Îmi imaginez cum fiecare pas ne aduce zâmbetul pe buze. Împodobirea bradului, pregătirea mesei, întâlnirile cu cei dragi. Totul se așează firesc, fără grabă, lăsând loc pentru odihnă. În această liniște, descoperim că adevărata sărbătoare nu stă în perfecțiune, ci în momentele simple care ne aduc bucurie. Să lăsăm deoparte graba și presiunea și să ne oferim timp și spațiu pentru conexiune sinceră. Să ne jucăm, să râdem, să cântăm, să facem lucrurile care ne aduc liniște și ne hrănesc sufletul. Îmi imaginez cum stăm împreună, povestim sau pur și simplu doar ne privim în ochi cu iubire, în funcție de ce simțim în acel moment. Ne îmbrățișăm, ne ținem de mână și simțim că suntem sprijin unii pentru alții. În aceste clipe descoperim adevărata frumusețe a sărbătorilor, care constă nu în perfecțiunea pregătirilor, ci în momentele simple de conexiune și prezență sinceră. Vă doresc ca în aceste sărbători să reușiți să priviți totul prin ochii unui copil, cu uimire, curiozitate și bucurie sinceră, să simțiți magia bradului, emoția cadourilor, căldura îmbrățișărilor și frumusețea momentelor simple. Lăsați-vă sufletul să se bucure de fiecare clipă, așa cum doar un copil știe să o facă. Sărbătorile ideale sunt atunci când petrec timp cu mine, când mă reculeg, când mă reechilibrez emoțional și spiritual, când mă bucur de cum sunt, de ceea ce simt și de cât de mult bine fac în jurul meu, dar și mie. Îmi place mult să dăruiesc câte ceva unor oameni aflați în nevoie și asta nu doar că mă îmbogățește sufletește, dar mă bucur în același timp și de bucuria celuilalt. Ca să te bucuri și mai cu sens de tine, îți propun un joculeț. Cumpără-ți un cadou. Nu contează cât de mic sau cât de mare să fie, cât de scump sau cât de ieftin și dăruiește-ți-l. Dar înainte de a face acest lucru, pune-ți o dorință, un obiectiv pe care dorești să-l îndeplinești, cu o dată de îndeplinire. Scrie acest lucru pe o foaie și împachetează-l. Pune-l într-un plic și apoi în cutia de cadou pentru tine. Nu uita să-l pui sub bradul împodobit cu atâta dragoste și dăruire. De Crăciun, poți să-ți dăruiești acest cadou ție și să-l despachetezi ca și cum l-ai fi primit de la cineva drag și observă ce reacție vei avea. Bucură-te ca un copil la care abia a venit Moș Crăciun, iar plicul cu dorința sau obiectivul tău, pune-l undeva unde doar tu știi de el și deschide-l la următorul Crăciun când obiectivul ți se va fi împlinit deja. Iar la anul, repetă joculețul. Învață să te bucuri de tine și de ceilalți din toată inima. Dăruiește-ți ție și apoi celorlalți din ceea ce ești, ceea ce ai și ceea ce poți acum. Dragilor, aceasta a fost a doua temă a podcastului nostru Fac ce simt și simt ce fac, intitulată Magia sărbătorilor. Vă invităm și pe voi să reflectați asupra fiecărei întrebări
și să adăugați gândurile și perspectivele voastre în comentarii. Care dintre întrebări și răspunsuri v-au inspirat cel mai mult din tema prezentă? Ce anume s-a mișcat în voi urmărind podcastul? Ce informații valoroase ați extras și cum simțiți că le veți aplica de acum? Pentru a vă fi mai ușor să vă reamintiți setul de întrebări, le puteți regăsi mai jos în descrierea podcastului. Așteptăm cu mare drag impresiile voastre. Fiecare comentariu poate deveni o adevărată sursă de inspirație și învățare pentru noi și pentru ceilalți. Eu și Claudia vă dorim să savurați fiecare clipă, să trăiți în acord cu nevoile voastre, în deplinătatea ființei voastre și să vă bucurați din plin de magia sărbătorilor alături de cei dragi. Ne auzim curând cu o nouă temă a podcastului nostru, prin care sperăm de asemenea să vă încălzim sufletele cu bucurie și să vă inspirăm să trăiți frumos. Vă mulțumim că v-ați luat din timpul vostru prețios să ne ascultați, precum și pentru atenția acordată.